sunt Roxana, pregătește astăzi o prăjitură cu cacao. Da, așa este. Astăzi o să pregătesc o prăjitură super bună cu cacao. Pentru acestea avem nevoie de 150 de grame de zahăr, 150 de grame de unt, 50 de mililitri de lapte, 50 de grame de cacao, 4 ouă, 150 de grame de făină, o lingură de praf de copt, esență de rom. Mai departe, am să vă vorbesc despre beneficiile laptelui. Laptele este foarte important în nutriție și nu este nevoie să fie consumat în cantitate foarte mare pentru a profita de beneficiile sale. Un pahar de lapte oferă la fel de multă vitamina D ca și 100 de grame de somon, la fel de mult calciu ca și 200 de grame de broccoli, la fel de mult potasiu ca și o banană mică, la fel de multă vitamina A ca și un morcov și la fel de mult fosfor ca și 200 de grame de fasole gătită. În scurt timp o să revenim în bucătărie. Până atunci, Nazrin, Raru. Noi de